Doi motani pe o alee, eleganți de naidee, se plimbau vorbind aprins despre Londra și Paris. Întâlnind câte o pisică, răsuceau mustața mică și aruncau priviri fervinți, șoptind vorbe printre dinți. Nu e lucru de mirare că vorbeau engleză, îmi pare. După toate, cum se vede, motanii erau vedete. Aveau ultimul iPhone, lanțuri cu medalion, în urechi purtau cercei, tatuaje aveau vreo trei, se mândrea cu ei firesc întreg neamul pisicesc. Resimându-se într-un cot și lângându-se pe bot, un dălău cu păr maro, ce fuma un Marlboro, urmărea motanii atent. Sunt vedete, evident, iar eu stau întins în praf, merg să cer un autograf.